Salutare, sunt Cristi Gamer Cool și astăzi suntem la cea de-a 25-a misiune din, sau cea de-a 25-a misiune din GTA 3 pe telefon. Hai să continuăm totuși. Unde am fost noi? Să facem niște rampage-uri. Așa. Dacă vreți, apăsați butonul de like să strângem cât mai multe like-uri. Sau măcar cât mai multe like-uri. Aș vrea și vreau mașină aia, nu. Mă, nicio mașină nu vine. Pe bune. Nu aia e rea. Uite. Stop. Am nevoie de mașina ta, jos. Așa, bun. Hai să continuăm de la ce am pornit. Noi mergem la sucă să ne vedem ce misiune mai dă. Așa, asta cu semești Infernus. Bună mașină, ce curbe e asta? Deci la mașina asta cred că ia curbele bine. Nu, aici o parchez, bă. Aici o parchez, bă. Aici așa. Payday 4A. Așa. Maria, așa. Ce e acolo, Asuka? Așa are, am nevoie să fac pipi, ambarna. E de la LPD sau ce e? De la poliția departamentului din Liberty City. Așa, așa du-te, ia un payphone, așa, un telefon în Torrington. Așa. Cred că, oh my god, avem 4 minute la dispoziție, să luăm ăla. Dar nu știu câte telefoane sunt, dar trebuie să ne grăbim foarte, foarte repede. Pentru că nu știu cât o să-mi ia din filmare și n-aia. Trebuie să ne grăbim foarte repede, ca noi să ajungem mai rapid la telefoanele alea. Am înțeles că mai o să ne mai dea cineva încă o misiune, dar mai întâi trebuie să completăm aia de la Asuka. Și pe urmă o să facem pe alea de la Kenji și pe urmă alealte de la Ray sau cum îl cheam pe ăla. Cred că Ray, da. Oh my god. Sunt ăștia foarte neatenți la o parte. La o parte, man. Bun, iau curba. Hai. Iau un telefon în vestul Beville Park. Hai. Bun, mergem acolo. Cred că știu locul ăla. Da, cred că știu. Cred că știu locația potrivită. Noi trebuie să mergem acolo. Ne grăbim foarte repede. Ca noi să ajungem la timp, măcar. Măcar cam pe acolo. Dă-te mă la o parte, că n-am ce să face. Așa, aici e telefonul. Ia un telefon în Liberty Campus. În Liberty Campus, bun. Acolo e. Acolo, pe acolo. Să am mare grijă. Nu știu cât timp o să-mi ia, dar s-ar putea să ajungem la fix. Ideea cu telefonele astea. Ia un telefon în sudul Beville Park. Sud. Am înțeles. Așa, mai avem, uite, mai avem un minut la dispoziție, dar cred că ajungem la timp. S-ar putea. Așa. Vreau să mă lovesc de unul, dar nu mă deranja. Trebuie să ajung foarte repede. Așa. Ne întâlnim acolo la o toaletă fix lângă parc. Lângă parc unde e? Cred că facem o conversație cu un om foarte secret. Foarte secret, dar nu știu cine o fi ăla care zice că avem o informație de
Vino la mine fix aici, cred. Unde ești, mă? Hei, tu cine ești, mă? Tu ești al Asukei, așa? Ai banii? Așa? Ești un polițai, abar n-am. Stai, cum cheamă pe ăsta? Alo, cum te cheamă, frățioare? Eu nu vorbesc. Sunt mut. Așa? E o canalizare, așa? Dar cred că îl cheamă pe la Ray, probabil. Dacă nu mă știu, Ray, cred că e unul. Cred că e unul, ceva de genul. Perfect, ne-a dat, cred că 10-11.000 de dolari, sau ne-a dat, da, 11.000 de dolari. Bun, așa. Nu știu care a fost faza, dar om. Dar așa sunt oamenii. Parchez mașina aici. Să vă joc. Nu știu care a fost faza, dar... Bun, cam asta a fost la cea de-a 25-a misiune din GTA 3 pe telefon. Eu am fost Cristi Gamer Cool. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like și să vă abonați la canalul meu. Sper că v-a plăcut și ne vom revenea în a 26-a misiune din GTA 3 pe telefon. V-am pupat, salut! Ciao, pa, pa!